Când toporul a intrat în pădure, copacii au spus: mânerul este unul dintre noi, și l-au lăsat să intre. Nu au știut că tocmai el va fi cel care îi va doborî. Așa e și în viață. De multe ori trădarea nu vine de la dușmani, ci de la cei pe care îi considerăm familie, prieteni, oameni de încredere. Cel mai mare pericol nu vine din afară, ci din interior. Ai încredere, dar nu fi naiv. Nu toți cei ce îți zâmbesc îți sunt prieteni. Nu toți cei ce îți vorbesc frumos îți vor binele. Sunt oameni care îți vor fi alături doar cât au ceva de câștigat. Iar când nu mai au nevoie de tine, te lasă să cazi. Și ce faci atunci? Te ridici. Îți înveți lecția, îți ștergi lacrimile și mergi mai departe. Nu lăsa trădările să te transforme într-o persoană rece și lipsită de suflet. Rămâi bun, dar fii atent. Rămâi sincer, dar alege cu grijă cui îi împărtășești sufletul. În viață vei întâlni oameni care te vor iubi sincer, dar și oameni care vor profita de tine. Diferența o vei simți în timp, în felul în care te tratează, în lucrurile pe care le fac atunci când nu mai au nevoie de tine. Învață să privești dincolo de vorbe, să vezi faptele, nu promisiunile. Să simți intențiile, nu doar cuvintele. Și cel mai important, să nu te schimbi din cauza celor care te-au trădat. Fii puternic, fii atent și nu uita niciodată că nu toți cei ce sunt lângă tine îți sunt prieteni.